Frumoșii mei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna iulie. La mulți ani celor născuți în luna iulie, la RAC am uitat total că și ei sunt parte din această lună iulie. Așa că dacă ești RAC și vezi etalarea unui leu, la mulți ani, dragă RAC, și ție. Și vă doresc, bineînțeles, să aveți parte de o lună minunată și să vi se îndeplinească toate dorințele, să petreceți frumos de ziua voastră, atât race cât și lei, da? Bun, mare agitație aici pe la cei care aveți o relație. Vom vorbi despre iubire și partea financiară, așa că începem cu iubirea, cu cei care aveți deja o relație, să vedem care este atmosfera, să spunem așa. Așa cum spuneam mai devreme, cărțile par că sunt agitate în ceea ce vă privește. Hai să vedem. Prima carte pentru voi, nebunul. Ok, un nou început. 6 de cupe, un nou început și trecutul. Aici avem cumva niște dubii, poate, pentru unii dintre voi și avem regina de monede. La capătul cărților, cavaler de cupe. Pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, atmosfera sau energia în această perioadă este una de acțiune, hai să o numim pașnică. Liniște, pace, încercăm să fim atenți la detalii, să fim mai atenți unul cu celălalt, să ne facem câte un cadou, câte o chestie, pretenție și așa mai departe. Invitație, un pic mai multă liniște, îmi vine să spun. Acțiunile sunt legate de partenerul de cuplu, poate să existe reciprocitate, deci să fie aici, fiecare dintre voi sunteți mai atenți la celălalt, la cel de lângă voi. Pare că, într-adevăr, această relație a avut de suferit în ultima perioadă. Aici avem un număr 6. Pentru unii dintre voi sper că nu a fost agitată perioada, hai să spunem așa, a ultimilor 6 ani. Să sperăm că nu vorbim de 6 ani de agitație în relația voastră. Poate fi. Dar hai să nu mergem atât de departe și să spunem că ultimile 6 luni au fost destul de zbuciumate din punct de vedere emoțional în această familie, în această relație. Foarte multă tristețe, foarte multă durere, foarte mult doliu, cumva așa, da, în relația voastră. Însă pare că aici vorbim despre un nou început. Pare că vorbim despre mai multă iertare sau deschidere către a ierta, către a trece peste și a da o nouă șansă. De ce? Pentru că relația este o relație de lungă durată, nu? Aici nu vorbim despre persoane care doar ce au început o relație acum 6 luni, nu. Nu, e o relație de ani de zile, poate unii dintre voi de când erați copii, nu știu, poate fi. O relație stabilă, o relație unde a existat întotdeauna respect, unde a existat întotdeauna dorință de creștere și dorință de construcție sau de maturitate și de relație solidă. S-au întâmplat lucruri în trecutul vostru, da. Dureroase, da. Există cicatrici, da. Însă pare că în luna iulie unii dintre voi, bineînțeles, cei care aveți o relație, sunteți hotărâți să o luați de la zero. Să ștergeți, nu știu dacă cu buretele, că avem noi expresii de genul ăsta în românește, să ștergem cu buretele tot ce s-a întâmplat și să o luăm de la capăt, pentru că ne e dor. Ne e dor, 6 de cupe este cartea dorului. Ne e dor de ceea ce eram, ne e dor de ceea ce ne doream să construim, ne e dor de ceea ce ne doream să fim. Da. Nu e vorba de o despărțire, cel puțin nu în acest context. Aceste cărți nu arată o despărțire, aceste cărți arată o dorință de a reînnoi relația, de a o relua altfel. Dar altfel în sensul de ca în trecut, ca înainte, să revenim la ceea ce noi eram înainte.
Poate e o foarte bună perioadă pentru unii dintre voi să evaluați acest trecut într-un mod foarte realist și să rămâneți doar cu acele amintiri constructive, doar cu acele atitudini de ale voastre din trecut care să vă ajute să reconstruiți relația. Da. Dacă ne mai dăm o șansă, hai să o dăm pe baza lucrurilor reale care ne-au ajutat să construim această relație, chiar dacă am trecut prin multe lucruri împreună. Da. Aș spune că imaginea este frumoasă. Singura virgulă pe care aș putea să o găsesc aici, în acest context pozitiv, este să nu, dacă tot se dă o șansă, da, hai să ștergem cu buretele și să o luăm din nou, pentru că ceea ce noi am construit este ok. Să nu mai cădeți în această, nu contează care dintre voi, da, dintre voi doi ca parteneri, aveați tendința să cădeți în această capcană a mamei. Adică să faceți pe mama în relație. Nu contează că sunteți bărbați, că sunt și bărbați foarte maternali, foarte îngrijitori a partenerii de cuplu, într-atât încât parcă sunt mame pentru ele și nu un partener de viață. Da? Cei care aveți tendința să cădeți în această capcană pentru că pare că s-a mai întâmplat, nu e prima oară, da? Avem trecutul aici. Cei care aveți tendința să cădeți în această plasă de a fi îngrijitorul, da? Ca și cum cel de lângă tine nu e în stare să-și pună o farfurie de mâncare singur sau să-și calce o cămașă sau, nu știu, sau să-și deschidă singură ușa la mașină, ești tu acolo să o ții în puf. Nu. Încercați să această generozitate care vă caracterizează, să nu o mai duceți la extrema maternității. Da? Cam asta e imaginea. Asta ar fi singura virgulă pe care aș putea să o găsesc. Hai să vedem pentru cei singuri, dragi lei, burlaci sau, nu știu, despărțiți, separați, nu contează. Să vedem care este imaginea lunii iulie pentru voi din punct de vedere amoros sau emoțional. Doi de monede, judecata, ok, și 2 de cupe. Foarte interesant. 3 de monede avem la capătul cărților. Pare că unii dintre voi sunteți în dubii în legătură cu o persoană pe care o judecați pe toate părțile. Aici e ca și cum, ok, dacă există cineva în viața ta, pentru că aici avem imaginea unei persoane cu care tu rezonezi, îți place de cineva sau chiar există, ați avut anumite date-uri între voi, da, v-ați întâlnit, v-ați plăcut și ce rămâne de făcut, da? Te-am văzut, mi-ai plăcut, ce rămâne de făcut? Aici nu rămâne altceva de făcut decât să continuați această uniune dintre voi doi, pentru că există anumite sentimente, chiar dacă nu putem să ajungem atât de departe la iubire. Dacă ați cunoscut pe cineva sau veți cunoaște pe cineva în această perioadă, este momentul să vedeți voi un anume, hai să-l numim nărav pe care îl aveți, da? Și să îl schimbați. Acel nărav de a critica omul din vârful părului până, da, până în vârful degetelor de la picioare. Ce-ar fi pur și simplu să vă lăsați să curgă, dați-vă voie să curgă, să fluid această relație, vedeți unde poate să ajungă. Nu încercați să fiți foarte
realiști, foarte critici. Nu încercați să nu vă mai lăsați duși de mintea voastră doar la a cântări și recântări și recântări și reevalua această persoană. Da? În momentul în care există o certă afinitate, există o certă atracție între tine și o persoană, există o certă, se vede că e reciproc, da? De ce trebuie să zgârmi atât de mult? Asta este întrebarea care îmi vine în cap. De ce trebuie să zgârmi atât de mult să vezi tu ce? Pentru că aici judecata arată această imagine a trezirii. E ca și cum se spune, trezește-te și lasă-te de evaluări de 7000 de luni și pur și simplu dă-ți voie să te bucuri. De ce-o fi că vine persoana asta să îți ofere? Da? Este imaginea unei persoane potrivite pentru tine. Poate fi cineva de la locul de muncă, poate fi un colaborator de-al tău, poate fi inclusiv un prieten. Mă rog, nu neapărat un prieten foarte apropiat. Dar aici avem imaginea echipei. E ca și cum veți fi atât de potriviți încât nu mai ai ce să cauți, nu mai căuta nod în papură. Dă-ți voie, pur și simplu. Cam asta spun cărțile. Nu te mai sabota. În trecut te-ai mai sabotat. Ți-ai mai sabotat și alte relații. Alte relații care au avut tot acest gen de afinitate, da? De echipă. Făceați echipă bună, erați potriviți. Și totuși ești cineva. Vorbim despre tine, poate că ești tu. Sau poate că această imagine vrea să ne spună că în trecut n-ai găsit pe altcineva, ai găsit doar persoane false, ai găsit doar persoane care bărligau, ai găsit doar persoane care, nu știu, te-au dus cu preșul, te-au păcălit și așa mai departe. Dar acum nu mai e cazul. Poate ești fript, da? Alții trebuie să te fripți și de-aia sunteți atât de critici și evaluați atât de mult. Dar această persoană care ori fie există în viața voastră, în viața unora dintre voi, ori apare în această perioadă, nu o mai evaluați atât de aspru. Cam asta e ideea. Da. Hai să vedem finanțele. Ce se arată din punct de vedere financiar pentru leii mei frumoși în această lună iulie. Regina de cupe, moartea, as de spade, 7 de cupe la capătul cărților, atenție, aici avem avertisment. Ca energie financiară, să o numim așa, sau energie din punct de vedere a finanțelor, vorbim despre, poate fi iluzie, poate fi cap în nori, poate fi idealizarea unor proiecte sau a unui proiect în concret, poate fi vorba despre multe opțiuni, trebuie să faci o alegere, nu știi ce e mai bine pentru tine. Când apare acest gen de energie, sfatul este dacă ești în ceață, dacă ești în dubii, nu știi cam pe unde să o apuci, nu lua nicio decizie. Contemplează situația în care te afli din punct de vedere financiar într-un mod, poate să fie capul în nori, da? Adică să gândești pe toate părțile și în toate felurile, dar picioarele trebuie să fie pe pământ. Acum, este o situație care poate, din punct de vedere financiar, dacă e vorba de o decizie, vei găsi răspunsul. Dar nu vei găsi răspunsul cam ce e bine pentru tine să alegi.
dacă nu schimbi perspectiva din punct de vedere mental. Nu putem lua decizii financiare din suflet sau din intuiție. Nu. Aici este imaginea unei decizii, hai să spunem așa, diferite sau modul de implicare a acestor două energii, atât instinctivă sau emoțională sau intuitivă, cu mentalul, da? Trebuie să existe o foarte bună comunicare între cap, rațiune și suflet, da? Moartea arată această imagine sau această nevoie de schimbare în interiorul tău în ceea ce privește deciziile financiare. Dacă ne ghidăm doar din instinct sau doar din intuiție, putem să avem parte de pierderi. Da? Pentru că nu implicăm rațiunea, nu gândim logic, nu evaluăm consecințe, nu, da? Cauză și efect. Când nu este evaluat și din punct de vedere mental, poate ajunge deciziile noastre luate doar din instinct sau din intuiție să ajungă să ne aducă pierderi. Da? Eu cred că deja ești fript pe partea asta, așa că implică rațiunea în aceeași măsură, în același procentaj. Este vorba despre soluții pe care le poți găsi dacă într-adevăr îți implici ambele părți într-un mod coerent. Dacă e vorba de creativitate, ai tu aici, nu știu, un proiect în capul tău, trebuie făcute anumite modificări, anumite schimbări la acel proiect ca să poți să îl concretezi, îmi vine să zic. Pentru alții dintre voi, dacă ați tot stat și ați așteptat un răspuns de undeva, poate fi vorba despre, nu știu, e ceva din trecut care pe voi v-a cam răpit foarte multă energie, foarte mult timp, v-a dat viața peste cap, poate. Nu știu dacă e vorba neapărat despre ceva legal sau dacă e vorba despre, nu știu, un legal în sens acte, documente, că ați fost amânat, ați fost, nu știu, s-au întâmplat multe chestii ciudate. Ei bine, acum vedem că se va rezolva, că e vorba despre alte, din punct de vedere financiar, alte chestii care le aveai, trebuia să le rezolvi în instanță, de exemplu. Aici vedem cum, din nou, ori primești răspunsuri, poate nu sunt răspunsurile pe care tu le aștepți și asta poate să fie. Așa că aici e ca și cum așteaptă-te să se rezolve, dar nu aștepta tu să se rezolve cum vrei tu. Se va rezolva în funcție de, cumva vine să spun cum zice legea, da? Într-un mod corect ca la carte. Dacă ai speranțe să iasă ca tine, e posibil să nu fie așa, pentru că moartea și regina de cupe sunt în spate. Nu... E posibil să nu iasă cum îți dorești tu, însă de rezolvat se va rezolva. Da. Fii foarte atent la influențele tale. Dacă rațiunea ta, pentru că am zis să amesteci, da, 50-50, rațiunea cu intuiția, dacă rațiunea ta îți spune, îți vorbește de niște riscuri, capul nord despre care vorbeam mai devreme e posibil să te ducă
să nu vezi acele riscuri, chiar dacă mintea ta rațională le detectează. Atenție! Poate fi și asta. Un fel de dat cu bâta în baltă, pentru că te lași dus de val de iluzii sau de vise în loc să evaluezi pierderi, consecințe și așa mai departe. Atenție, da? Pare că este destul de mare advertismentul pentru unii dintre voi. Nu mai am altceva pentru voi. Na, vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!